Deci am aici un radio cu TA5767, este modulul de aici. Am aici un potențiometru digital, sunt aici un MCP4D61 de 5 kV, un Arduino Mega pentru control și aici 4 butoane. Ăștia sunt mai încet, mai tare. Mai încet. Căutare înainte. Mai tare. Service AutoZone, partener AG Garage. Mai tare. Așa deconectăm alimentarea. O reconectăm. Și vedeți că memorează și valoarea de la frecvenței ultimului post și volum.